Salutare, ne-am întors la Aquatia. Alex s-a gândit să ne dea de lucru și astăzi. Alex, cu ce lucrăm azi? Ia să vedem ce avem aici. Avem denerele NanoCube de 30 de litri, colțuri rotunjite pe față. Avem un filtru hang-on Tidal 55 de la Sichem. Denerele, soil pentru creveți. Aici avem un Chihirios White RGB 2 Slim 30. La plata Sand de la ADA și Hardscape, avem Hardscape. Ne lipsește ceva? CO2, nu o să avem CO2, nu? Fără CO2 astăzi. Mai pe Rovic. Deci o să facem un acvariu stilul Nature, cred, din ce văd aici. Și fără CO2, plante mai puțin pretențioase. Hai să dăm drumul la treabă. Cred că mi-am găsit piesa favorită. O să mai înălțăm puțin aici cu ceva piatră, astfel încât să nu ne ducem foarte sus, să rămână suprafața, să nu ajungem cu lemnul la suprafața apei și să nu-l încărcăm foarte tare, să nu ne încurce la mentenanță. Va trebui să plec, să mă duc în spate să caut piatră. Am găsit și piatră potrivită. Să vedem acum care se așează mai bine. Hai să o schimbăm. Interesantă la piatră. Okay. Mai avem nevoie de ceva aici. Îmi place, suprafața asta e prea dreaptă. Se vede bine de la depărtare. Acum, hai să lipim hardscape-ul, nu? O să folosim, ca de obicei, adeziv plus întăritor, încât să nu așteptăm foarte mult după... Alex a uitat să-mi taie și mie asta. A few moments later. Folosim șervețel pentru a mări suprafața de contact, acolo unde facem lipituri. O să acoperim lipiturile cu spărtură de piatră, astfel încât să fie cât mai puțin vizibile. O să folosim niște perlon să închidem golurile din spate, astfel încât soilul să nu vină peste nisip. Am terminat cu hardscape-ul, urmează să adăugăm nisipul și soilul. Asta după ce curăț picătura de superglue pe care am dat-o pe geam. Să adăugăm niște detalii aici în partea din față. Pentru că nu-mi place să plantez pe uscat, o să umplem acvariul. Cred că ne ajunge pentru moment, completăm la final. Acum să vedem ce plante are Alex disponibile. Avem Marsilea, cred că singura plantă de tip gazon care s-a descurcat fără CO2, va avea un ritm lent de creștere, dar totuși se va dezvolta. Avem niște Hemianthus micranthemoides, avem Rotala Aegera, Rotala Wallichii, pe care nu o vom folosi, nu cred că se dezvoltă fără CO2, Heteranthera zosterifolia, Rotala rotundifolia și cred că avem niște Lobelia mini. Hai să mai căutăm la frigider.
Lobelia Cardinalis Mini. Din asta o să folosim un pic. Cred că ne ajunge un singur pot. O să începem cu Marsilea în zona din față. Nu uitați să udați plantele din când în când, altfel nu veți mai avea ce să plantați. Pentru că aș vrea să am un pic de lumină sub rădăcină, o să mergem cu niște plante mai mici, cu Lobelia Cardinalis Minim. O să încerc să folosesc un colț din dreapta spate, Rotala Agera, pentru un pic de culoare. Am plantat Agera. Am continuat cu Hemianthus micranthemoides și în stânga acum vom planta Rotala rotundifolia și Heteranthera zoasterifolia. S-a terminat de plantat, pe viitor vom mai adăuga probabil ceva anubias. N-aș vrea să adaug moț pe lemne, îmi place cum arată și nu vreau să-l acopăr, dar cu siguranță niște anubias și niște bucefalandre ar aduce niște detalii în plus. Momentan umplem acvariu, am montat filtru, vom curăța restul de plante de la suprafață și vom aștepta până mâine să se limpezească, să vedem imaginea finală. Am terminat cu acvariul, o să-l las pe Alex să vorbească despre surpriza pe care v-a pregătit-o. Mulțumesc, Adi! Exact cum ziceam, avem un giveaway pentru voi. Vă vom oferi cadou un acvariu de Nerle NanoCube 30 de litri, fix ca cel pe care l-am amenajat. Este un set care conține sticla în sine, cu colțuri rotunjite. Avem colantul pentru spate, este un colant negru care se aplică pe spatele acvariului, dacă doriți. Pentru a intra în concursul pentru câștigarea acestui acvariu, trebuie să urmăriți câțiva pași simpli pe care îi găsiți în descrierea videoclipului. Acum vă las cu câteva cadre ale acvariului pe care l-am amenajat, după câteva zile de la amenajare.